Nu la face, la ăsta. Băi, eu iar mă apuc să cânt pe server. Ia să vezi. Nu-mi place că nu te lasă să... Eu vara nu dorm, nu am somn, nu am somn și nu mai știu, chiar nu mai știu. Că Asta eu este Selfish. Selfish. Pot să vând pește. Asta. Eu pot să vând pește. Da. Boba. Ce boba? Boba. Unde boba? În gura mea, boba. Bine, bravo. Eu mi-aș face un map negru, dar nu știu dacă poți să ții map negru. Da, poți să ți-l colorezi. Da? Da. Da? Hai să văd. Vreau și eu negru, pentru că îmi place culoarea negru. Acum uite la mine. Da, Stai un așa kick. să salvezi. Să vedeți. Hei, salut. Pot să... Bă, dacă adoptă map. Bine, mai pot să iau mai mulți map. Păi și cum îl dau înapoi pe... De fapt, nu. Flower e cu mine de când aveam 9 ani. Da? Păi, acum 9 ani. A fost ultima dată când m-am jucat Map City. Pentru că după am început să mă joc de mic. Și viața... Vrei să-mi arăți outfit-ul tău, parcă. Da. Unde ești? Unde ești? Sunt aici la școală. La școală? La ușă. Ăla-i prov... home. E in home. Bă, stai, stop, oprește, nu mai merge. Bă, nu mai merge, ți-o zis. Bă, tu arăți cute. Asta nu mai merge, nu face nimic. Bă, tu arăți chiar cute, în pașe. Daria, fată mică. Bine. Cine zice? Nu, e o fată pe nume Daria în server. În server și Daria... Știți cum? Nu, mă, e o fată în server. Cum te cheamă? E o fată în server. Care are Daria 1, 2, 3, 4 sau ceva de genul. Ei, nu să știe ea cum mă cheamă pe mine. Dar nu e spionul. Agentul 001. M-am așezat pe păncuță fără să vreau, tu știai? Da. Deci fii atent, o să pescuiesc pește. Hai, mai mare. Prea mare. Varanul, nu am somn, o schiberos. Da, fac și... Știi ce eu am atâția bani? Pentru că îmi iau mereu câte o chestie. Prea departe. Da, mi-a luat un skateboard. Bravo că ți-ai luat un skateboard. Ei, l-am luat. Yes. Mamă, ce mișto e! Uite și tu. De unde ți-ai cumpărat skateboard? La shop. Și cum îți iei un skateboard? Adică gen, Hai cu mine. cum îl scoți din ghiozdan sau ce-o fi ăla? Până cu mine. Unde ești tu? Hai la shop aici, la căruț. La Așa. căruț aici. Și cum îl scot din inventar? Nu contează, o să cumpăr eu, da. Ce șmecheros! Hei! Și dacă îți cumperi aripi? Aripi? Toate acolo. Și la ce le folosești? Zbori cu ele sau ceva genul? Nu, sunt așa de... Hai că încerc. Costă o grămadă aripi. Nu mai încerc eu. Bine. Nu știu, sunt unele 750. Ăștia îmi plac mult. Și costă. Bă, și să mi le iau pe alea de 750. Da. Nu zic. Dar nu prea îmi plac mie. Atunci Toys, hai să mă luat Toys. La Toys? Cu skateboard de 200. What the fuck? Și roller skates e mai mult. Big pencil. Oh. Păi, mie îmi Big place whale. skateboard. Mama, cât costă bicicleta? Și jetpack-ul costă 10.000. What the fuck? Păi poți să zbor cu el. Cred că Oh da. my god. Oh my god. Cred că o să-mi iau roller skates. Bă, dar Bă, dar eu vreau să-mi iau aripi. De ce nu ți iei cu alea de... Păi că mai trebuie să strâng puțin bani. Banul. Nu mai trebuie să strâng niciun ban. Dar dacă nu fac nimic cu ele, Ce faci acolo? Nașpa. Ai, dai peștele? Da, ok, o să-mi iau aripi. Dacă nu fac nimic cu ele, o să bat. Dar zi și mie, cum ești de aici, de la pești?
Ok, am luat aripi. Mi-e frică! Dacă nu fac nimic cu ele, Nati. Tu ai vrut să le iei. Da, dar Ia, mie și că... dacă zbor, ia. Păi asta e, că dacă zbor. Hai, încerc. Ok, deci o să mă duc aici imediat. Acolo. My toys. Da, mai toys mă duc. Ce fac cu aripi? Wow! Sunt o zână! Eu ți-am zis să iei. Uite! Tati! Eu am skateboard-ul. Wow! Îmi place așa de mult. Eu vreau la circ. Sunt o zână! Nu faci nimic la ce, doar faci party. Eu vreau și eu să fac parte. Fă. Oh my god! Oh my god! Asta am meritat toți banii! Chiar a fost toți banii mei, mai am 40 de bani. Da. Oh my gosh, ce șmecher! Salut, Daria! Bă, dar taci din gură! Uite, e una, Daria Elena. Oh my god, yay, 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 yay. Sunt o zână, yay, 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 sunt o zână. Bă, mie-mi place chestia asta. În fine. Foarte fain. Am stat Chiar câteva ore. Bă, tu câte... Eu am venit la una ce știu. Mamă, cât de... Teleportează-te la mine. Nu mai pot. Teleportează-te. Are, dacă e lag în căsuța aia, nu vine. Oh my god. Eu te aștept. În ce căsuță e aia? Habar n-am. Costă un minut. Ok, am venit. Hai la video 135. Ce se întâmplă? Are măsuță de stil. Hai. Să stăm aici la măsuță. Ce se întâmplă? Ajutor. Ce căsuță e asta? Ajutor. Îmi place foarte mult cum a decorat. Hai că doar la tine e lag. La mine nu e lag. E puțin așa. Adică așa merg eu aici. E mult lag. Eu stau pe canapeluță, nu știu. Bă, am luat 550 coins. Ei. Gata, bă, nu mai vreau aripi. Skateboard. Super fain! Ce pot să... Stai, ce? Poți să... M-am blocat. Te ajut. Unde ești? Nu-mi place skateboard-ul tău. Ce faci cu skateboard-ul în casă? Nu știu. Numai care am aripi. Stai puțin. Și pe la Telmi. Ce să... Sună-mă. Termi, adică spune. Piața. Îmi dă mult friend request. Eu n-am ce să fac cu friend request-urilor. Bă, iar am aripi. Mă bucur. Unul e prins acolo. Uite. Ia, hai să încerc eu să-l salvez. Unde? Aici. Bă, și cum s-a băgat naiba acolo? L-a salvat unul. Da, mă, dar cum s-a băgat? Că vreau și eu. Uite, să dau aripi de jos. Trebuie să-mi dau aripi de jos. Hai să deschide ea. Da? Am văzut că se mișcă. Bă, Nati, dar eu sunt așa mai neagră, dar vreau și eu să fiu colorată. Stai că am și un outfit colorat. Eu l-am pe ăsta roz. Iată, sunt și eu colorată acum. Este așa mai... Tu ești roz. Eu sunt cu albastru, cu roz și cu blond și cu... Vei aici la pet, la dress up. Și mie? Ia încercă tu. Deci... Așa. Pet, dress up. Nu pot să colorez. Păi dress up, că eu pot să-i pun. Camărul. Am cumpărat. De unde? Nu mai știu de unde. Sincer, nu mai știu. Nu mai... țin minte de unde. Vreau să-i pun numele Laura, dar n-am putut. Cred că e drag, știi, care nu te lasă să-l pui, știi? Adică Uite. e nume interzis în Roblox, știi?
cum zic eu vara nu mă lasă să zic, știi? Că normal, Roblox englezi, știi, dacă... Da, ce zice? Aoleu, ce lache, bă! Gata. Și party pleacă. Aoleu, am căzut, bă! Bă, am căzut! Ce mă să-i pun? Return to playground, lasă-mă pașe. Nu știu, eu am pus flower pentru că mintea mea de copil de 9 ani a fost să pun numele flower, știam și o puțin engleză și trebuie... Bă, eu de ce încă am aripile? Nu mai vreau aripile, te rog, leave me alone. Bă, eu încă zbor. Asta e creepy. Nu mai am aripi. Ajutor? Bă!